Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi vorbim despre diferența dintre borderline, classic borderline și covert borderline sau borderline-ul timid, ascuns, vulnerabil. Ei bine, dacă am putea să spunem că la narcisic avem overt, adică narcisicul manifest, în care știm, este grandios, îi se cuvine, este agresiv, verbal, fizic, este foarte, foarte evident, îți scoate ochii. Iar narcisicul ascuns este pasiv-agresiv, este mult centrat pe fantezia grandiozității, are același tip de manipulare și același tip de abuz, doar că mizează foarte mult pe victimizarea prin vulnerabilitate. Ei bine, și la borderline avem o diferență de genul acesta. Classic borderline, care este foarte manifest, foarte expansiv și este preponderent întâlnit la femei, versus covert borderline, borderline-ul ascuns, timid, care de data aceasta nu mai seamănă în polaritate cu borderline, adică nu avem un borderline cu mințel, avem mai degrabă un borderline combinat cu narcisic. La borderline-ul covert găsim foarte multe elemente din narcisism și foarte multe lucruri care se diferențiază de borderline-ul clasic. Am mai discutat caracteristicile borderline-ului cu instabilitate emoțională exagerată, cu patternul de relații instabil, cu tendința de a fi agresiv, ofensiv, foarte certăreț, sufocant, tot timpul vrea ceva, tot timpul cere ceva, face fuziunea doar că este frică de abandon. Covertului nu este frică de abandon și nu are nevoie de oameni. El este aproape autosuficient ca narcisicul, deși și narcisicul are nevoie de oameni. Vedeți, este o combinație care ridică semne de întrebare și ridică provocări atunci când vrem să identificăm dacă este borderline sau dacă este narcisic. Covert borderline-ul este și el agresiv, ca și borderline-ul clasic. Pe de altă parte, el este agresiv în sine, mult. Se vede cum își înghite furia, se vede cum este măcinat pe interior, nu este detașat ca psihopatul și pur și simplu nu îi pasă ca narcisicul. El este deseori confundat cu narcisicul și chiar și cu psihopatul. Dacă borderline-ul are tulburări de identitate, adică practic nu știe cine este, se simte ca și cum ar fi mai mulți oameni într-unul singur, ca și cum ar putea fi oricine, se mulează foarte mult pe partener sau parteneră sau pe ceea ce îi se dorește, pentru că borderline-ul este un people pleaser în esența sa. Ei bine, covert borderline nu este așa. El are un eu stabil. El este centrat pe fantezia iubirii unice, totale și absolute, în timp ce borderline clasic este mult centrat pe propriile sale emoții. Vrea o iubire totală, o iubire absolută, doar ca să fie conținut și ca să fie cineva în fuziune care să poată să-i regleze emoțiile, să poată să o facă să scape de frică. Frica de abandon, frica de respingere, frica de înghițire. Veți vedea că voi vorbi pur generic despre classic borderline ca fiind femeie, pentru că predominant se întâlnește la femei, și despre covert borderline ca fiind bărbat, pentru că predominant se întâlnește la bărbați. Borderline-ul clasic este măcinat de complexe de inferioritate, că nu este suficient de bun. Se autocritică în permanență.
eu fac rău oamenilor, eu nu sunt suficient de bun, eu nu mă pot controla pe mine, eu am explozii de furie, eu nu fac ce trebuie, se învinovățește foarte mult și trăiește egodistonie, nu este în acord cu propria persoană. Sunt ca și cum ar fi două euri care se ceartă între ele. Unul spune că este bun, celălalt spune că nu ești bun. Dar borderline-ul în principiu are părerea despre sine că nu este suficient de bun și că face rău oamenilor și că nu merită lucruri bune. În timp ce covert borderline nu-i pasă de toate lucrurile acestea, preocuparea sa principală este fantezia iubirii. Se simte îndreptățit să o primească și tot ceea ce face este să compileze strategii peste strategii bazate pe emoționalitatea sa foarte puternică, foarte profundă și destabilizatoare de a crea această iubire și de a beneficia de ea. Borderline-ul clasic este fragil și vulnerabil, este dependent de ceilalți să-i ofere posibilitatea de a se autoregla emoțional, de a fi iubit și conținut, caută în mod activ relații peste relații ca să se poată susține, ca să fie susținut și întreținut, ca să poată să se simtă în confort și în siguranță, în timp ce covert borderline nu-l interesează aceste lucruri. El își respinge dependența, spune că nu are nevoie de nimeni, caută relații foarte puțin, dar doar pentru sustenabilitate, pentru a fi întreținut, pentru a-i se oferi. Borderline-ul clasic este foarte sensibil la critică, la respingere, la abandon. Ca atare dezvoltă o formă de anxietate socială. Nu-i place să se bage în față, nu-i place să atragă atenția, ci îi place mai degrabă să fie ales din mulțime. Ei bine, covert borderline, în schimb, este foarte sociabil pentru că el are nevoie de sustenabilitate, are nevoie de hrană și ca atare este foarte deschis la relațiile sociale. Ambele tipologii, atât classic borderline cât și covert borderline, sunt foarte instabile și labile emoțional. Sunt foarte dărâmați la dezamăgire când li se dezamăgesc așteptările de iubire și susținere și conținere și fuziune, se destabilizează foarte puternic și trăiesc emoții în extreme. Emoțiile lor sunt foarte intense. Nu le pot face față. Vedeți, manifestarea este diferită. Tocmai de aceea îl numim covert borderline. Deși covert borderline are foarte multe caracteristici din narcisic, că ați văzut, în timp ce borderline-ul clasic este foarte expresiv, foarte afectuos, foarte doritor să facă pe plac, covert borderline este mai mult pe caracteristicile narcisice. Sunt autosuficient, pe mine nu mă interesează, eu sunt îndreptățit să primesc iubire, dar emoționalitatea este foarte puternică, lucru care nu se întâmplă la narcisic. Desigur, și narcisicul are oscilațiile emoționale și instabilitatea emoțională, dar nu se compară cu a borderline-ului. Pentru că la borderline este paradoxal, este love and hate. Este de la o oră la alta sau de la 10 minute la alte 10 minute, trece de la euforie la disperare, de la entuziasm la depresie și dezastru. Pe fondul acestei instabilități și abilități emoționale, adică nu doar că trece de la o stare la alta, ci trece și în opoziție, cu intensitate foarte mare, fără motiv, de la un moment la altul,
mecanismele de a face față sunt diferite. Classic borderline, când trăiește emoțiile acestea, ceea ce se întâmplă este că intensitatea este atât de copleșitoare încât se disociază. Se disociază de propriile emoții ca să le poată face față și trăiește acea stare de amorțeală, nu mai simte nimic. Trăiește sentimentul de derealizare, ca și cum totul trece pe lângă ea, dar nu poate simți nimic vis-a-vis de aceste lucruri. Le vede, le aude, le gândește. Gândirea este amorțită, este mai lentă, percepe mai greu, dar principal emoția este decuplată și atunci devine neempatică și intră în starea de psihopatie secundară, în care devine ostilă, agitată, violentă, foarte dezechilibrată, cu comportamente de risc. În timp ce covert borderline are ca mecanism de apărare raționalizarea și confabularea. Covert borderline aici, la această caracteristică, se comportă ca și covert narcisicul. Se ascunde în spatele rațiunii, gândește foarte mult. Din cauza tulburărilor de memorie și are lipsuri mari în memorie, în ceea ce a făcut, în ceea ce a spus, în cum au derulat evenimentele și situațiile și ca atare compilează și pune în acele bucăți lipsă ce ar fi putut logic să fie. Acelea sunt confabulațiile. Își imaginează practic ce ar fi putut să fie acolo în bucata aceea de amintire care lipsește și creează șirul de situații și de evenimente și de comportamente în care ajunge să creadă. Confabulația aceasta nu doar că îi scade anxietatea pentru că nu-și aduce aminte ce a făcut și creează coerența care pentru covert borderline are sens într-un fel sau altul, dar mai mult decât atât îi folosește pentru a crea propriul scenariu care îl detensionează. Din emoționalitatea aceea puternică la care nu îi face față, reduce lucrurile la acea fantezie care îl ajută să se detensioneze. Lucrurile sunt ca el, povestea este cum trebuie, totul este bine, nu este nevoie să ne îngrijorăm și scade tensiunea, scade emoționalitatea. Diferențele dintre classic borderline și covert borderline în zona de reactivitate sunt, cum am spus, la classic borderline este psihopatia secundară cu comportamentele de risc. La covert borderline este vorba despre psihopatia primară, devine rece, detașat, nu este amorțit, ci pur și simplu nu le are. Intră în ostilitate, sfidare, nerespectarea autorității, ajunge să n-aibă lipsă de empatie, devine orientat spre scop, adică se comportă foarte mult ca psihopatul. Este din cauza raționalizării, din cauza încercării de inhibare a emoționalității și a decuplării totale de emoționalitate, merge în psihopatia primară, unde se decuplează complet, se destructurează de tot. Borderline-ul clasic își confundă emoțiile, nu poate să le identifice corect. Ca atare, ceea ce este factor trigger pentru borderline să reacționeze este frustrarea. Nu le tolerează, nu tolerează să nu înțeleagă ce se întâmplă, își dorește să știe ce se întâmplă, își dorește să aibă un sens, dar nu reușește să aibă un sens. Și atunci această frustrare venită din neidentificarea emoțiilor, din confuzia care se produce pentru că înțelege că se întâmplă ceva cu ea, înțelege că este la limită, înțelege că riscă să aibă comportamente explozive care sunt în neregulă, doar că nu înțelege de ce îi se întâmplă asta. În timp ce covert borderline-ul nu are trigger
pe confuzia emoțională. El își identifică foarte bine emoțiile pentru că stă și le ruminează, se gândește, fiind pasiv-agresiv, este conștient de ceea ce rulează, ce emoții rulează și le poate identifica. Mai degrabă la covert borderline, triggerul este plictiseala. Se plictisește foarte repede, pentru că are o emoționalitate explozivă, renunță la ea foarte repede și atunci rămâne un gol. Și golul trebuie stopat de ceva, tocmai de aceea se plictisește și devine ostil, agresiv, are nevoie să umple spațiu cu ceva. Pentru că e obișnuit să simtă. Nu-i place că simte în exces, nu-i place că toate sunt prea intense, dar trebuie să simtă. Este ca un drog la care nu se poate abține. Classic borderline este foarte centrat pe sine, se pedepsește pe sine, se consideră vinovat, se consideră responsabil pentru tot ceea ce face și se autopedepsește, se automutilează, se face tentative suicidare. Avem ca mecanisme de apărare derealizarea, în care am impresia că toate trec pe lângă mine, dar nu sunt aici. Și depersonalizarea, în care ajunge să se vadă din afara corpului său și cum s-ar privi pe sine din postura unei alte persoane. Atât de mare este disocierea doar ca să facă față intensității emoțiilor, pentru că ei nu simt ca oamenii tipici. Oricât ai fi de supărat, la un moment dat zici, ok, mă opresc, trebuie să-mi treacă. Ei simt în exces totul, este copleșitor, îi torturează, nu fac față, n-au ce să facă cu aceste emoții, toate sunt mult, prea mult pentru ei și atunci apar aceste mecanisme de apărare în care se disociază și se decuplează pentru ca să facă față situației. Am putea să spunem ca să rămână în viață, dar la un moment dat durerea este atât de mare, frica este atât de mare, sentimentul că este în neregulă și că nu o să poată niciodată să corecteze asta este atât de mare încât își dorește să nu mai fie. Atât de vinovat, atât de rușinat, atât de imposibil de mulțumit și atât de rău încât să facă rău și celorlalți. Nu poate trăi cu asta despre sine și de aceea apelează inclusiv la tentativele suicidare. În timp ce covert borderline niciodată nu dă vina pe el. Întotdeauna sunt toți ceilalți vinovați. Exact ca la covert narcisic, întotdeauna ceilalți sunt vinovați. Întotdeauna el este victima. Întotdeauna ceilalți trebuie pedepsiți. Nu el. Nu este către sine, ci este în afară. Întotdeauna se reflectă totul asupra celorlalți și trebuie ceilalți să plătească prețul. Covert borderline-ul nu se sinucide, în schimb este ipohondru. Este tot timpul atent dacă îi se întâmplă ceva, dacă se poate îmbolnăvi, dacă simptomul cutare este un semn de boală gravă. De asemenea, covert borderline-ul este adictiv. Fie că este adictiv de alcool, fie că este colecționar, pentru că să fii colecționar este mai acceptat socialmente decât alcoolul sau consumul de droguri. Are aceste ritualuri și aceste bife în care totul este despre el și totul este despre pedeapsa celorlalți. Cum spuneam și mai devreme, este fantezia grandorii, fantezia unicității, el este îndreptățit, lui se cuvine, el merită doar pentru că există, fără să facă nimic și atunci această parte se drenează prin a colecționa, a aduna, a păstra trofee sau tot felul de amintiri care să-l țină în permanență în contact. Cum spuneam și în alte ediții anterioare, își colecționează obiecte care se aducă aminte de momentele în care
a trăit plăcere sau a trăit fantezia, nefiind cuplați la realitatea de acum. Dar în momentul în care este într-un context care îi place și îl valorizează și îl pune într-o postură de superioritate, accede. Colecția presupune că a petrecut suficient timp, ceea ce ceilalți nu fac, să fie atent la niște detalii mici, ceea ce ceilalți nu fac, și să obțină un număr de obiecte semnificativ care să-l suprapună într-o poziție de superioritate față de ceilalți. Are o colecție, are ceva ce lumea n-are de obicei. Și în același timp funcționează ca un reminder. Îi aduce aminte și păstrează coerența, cum vorbeam mai devreme de raționalizare și confabulații, păstrează o coerență în timp. Colecția presupune momente separate din viața sa în care s-a preocupat de asta și își aduce aminte de fiecare bucățică în parte pe care a cumpărat-o, când a cumpărat-o, ce semnificație a avut, și așa îl ajută să păstreze timing-ul din viața sa și din evenimentele și situațiile prin care a trecut, inclusiv relațiile. În ceea ce privește relațiile, clasicul borderline este hipervigilent, nu are încredere în oameni, nu are încredere că cineva îl poate iubi și îl poate accepta așa cum este. Este capricios, imprevizibil, exploziv, dificil, sufocant, cere foarte multă atenție, foarte multă implicare ca să-și pondereze teama de respingere și de abandon. Borderline-ul nu respectă regulile și limitele celorlalți. Vrea totul acum și totul numai pentru el. Lucru care îl face să fie invidios, foarte invidios pe relațiile celorlalți, pentru că fiind tematica principală a sa, îmi doresc să am pe cineva, îmi doresc să fiu iubit. În momentul în care vede asta la oamenii tipici, la oamenii normali, este extrem de invidios. Își dorește același lucru, dacă se poate exact aceeași persoană. Totul este despre a avea fantezia. Intră în intimitate foarte repede pentru că este disperată după intimitate, după afecțiune, după atenție și intră foarte repede și se angajează în relații sexuale, dar fuge de intimitate pentru că are frica de înghițire și ca atare face acel du-te, vino, bate, vreau bani, nu te vreau, apropiere, respingere și oscilează în permanență în această dinamică, indiferent ce obține, indiferent dacă este foarte iubită, foarte dorită sau dimpotrivă este o angajare sau o dorință mai limitată. Vrea totul acum, nu contează, nu există zone de mijloc, nu există zonă de gri. De aceea este și foarte demanding, și foarte sufocantă, și foarte imprevizibilă, și foarte explozivă. Lucru care la borderline nu se întâmplă, pentru că borderline-ul fiind ascuns, fiind inhibat, pasiv-agresiv, nu este manifest, nu spune ce își dorește. Se pretinde a fi umil, vulnerabil, sensibil, dar totul este despre control. Tot ce face este doar ca să obțină controlul. Hărțuiește, este și el imprevizibil, este exploziv mai rar, dar în mod special își drenează această emoționale date prin a fi înșelător, prin a păcăli oamenii, prin a manipula, este foarte, are o dinamică foarte ascunsă. După cum am zis, dacă vă imaginați puțin borderline-ul care este sincer, dar nu-și poate regla emoțiile, tot ce simte este pe afară, știe toată lumea, arată la toată lumea, cere la toată lumea, vis-a-vis de parteneri este foarte acaparator și cere să fie la fel, să gândească la fel, să se îmbrace la fel în fuziunea și iubirea extraordinară.
pentru ca ulterior să fie foarte capricioasă, foarte nemulțumită, să reproșeze foarte mult, să acuze foarte multe, în timp ce covert borderline este pasiv-agresiv, el este tot timpul previzibil, este tot impulsiv, dar face exploziile de această oscilație între vreau cu un cap gândit, este cu scopul de a controla și de a crea această confuzie că nu știu dacă mă vrei sau nu mă vrei, nu știu ce-ți dorești. El apare ca sensibil, ca vulnerabil, ca umil, dar dacă îl asculți vorbind, el este grandios, lui se cuvine, este îndreptățit, are tendința să pară victimă și toți ceilalți sunt de vină, niciodată nu este el de vină și în același timp cucerește sau ține sub control și prin ipohondrie, foarte atent, foarte tensionat la cel mai mic semn, la cel mai mic lucru care nu merge, cea mai mică durere, cea mai mică înțepătură, orice. Este foarte atent, foarte preocupat de el, foarte măcinat de furie. Classic borderline este foarte măcinat de invidie, covert borderline pe cealaltă parte este măcinat de respingere, nu-i place, știe că o să fie respins și ca atare este manipulativ. El nu trăiește invidia, el nu are nevoie de nimeni, el este sociabil ca să-și producă hrană, este deschis, dar se simte tensionat, se simte furia și nevoia de control. De asta am vrut în această ediție să fac diferențierea dintre cele două, pentru că este borderline, pentru că are instabilitate, imprevizibilitate, are intensitatea emoțiilor mult prea mare, are ipohondria, adică toate acestea sunt caracteristici de diagnosticare pentru borderline, doar că nu este sincer, este ascuns, nu este manifest, este pasiv-agresiv, nu este foarte, că și borderline-ul clasic este foarte manipulativ, dar este pe afecțiune. Borderline-ul covert este foarte manipulativ pentru hrană, pentru reasigurare că este acceptat, că este dorit, că este dorit, iubit, ținut, conținut, pentru că nu este vorba atât de doritul în dorința sexuală, ci este dorit ca prezență, este păstrat, nu că este păstrat în relația de cuplu, este păstrat în relația socială, are beneficii din asta. Există oameni în jur care se uită la el și trebuie să-l valorizeze ca ce om echilibrat este el, cu condiția să nu îl calci pe bătături, pentru că atunci reacționează. Deci avem, deși sunt aceeași tulburare, au manifestări diferite și este extrem de ușor să faci o confuzie între covert borderline, narcisic și psihopat și să te gândești, ok, poate ar semăna și cu asta, dar seamănă și cu cealaltă, nu mai înțeleg despre ce este vorba. Pentru că există, sigur, același risc, același pattern de relații, aceeași ciclicitate în relații. Singura diferență este că borderline-ul clasic își instrumentalizează copiii, în timp ce covert borderline-ul chiar are o probabilitate reală de a simți afecțiune față de ei, pentru că se identifică cu ei și își revede în ei copilăria sau copilul interior și retrăiește cu ei momentele din copilărie în care efectiv se comportă exact ca ei și este la același nivel. Și fiind la același nivel și împărtășind această joacă, se detensionează și nu mai este hipervigilent
vis-a-vis de pericolul care se impune în relațiile sociale, pericolul vis-a-vis de intimitate, de a fi înghițit în relație, de a fi respins și chiar abandonat. Sper că am adus un pic de claritate, deși subiectul este destul de complex și destul de alambicat, dar încet, încet le deslușim pe toate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.